Hei, salutare oameni buni! Bine v-am găsit la un nou episod, n-am mai înregistrat de o grămadă de vreme, dar am venit aici în forță cu o nouă serie. Jocul random al săptămânii. Over. Asta este jocul random de astăzi. Food Gang. Bun, deci este un fel de Brawl Stars. Din câte văd aici am mai jucat puțin el. Ăștia se numesc fighteri, sunt bazat pe mâncare și au diferite abilități și arme. Momentan ne-am pe ăștia. Bun, mai există și chestiile astea, adică shop-ul. Chestia asta se numește frigider recuat. Bun, reclamă, din greșeală am apăsat pe ceva. Ok, nu știu. O să dau upgrade, chestii. Bun, hai să dăm un match să vă arăt despre ce e vorba. Diferite mape, sunt echipe de 2 pe o mapă 2D. Da, și cam așa arată lucrurile. O să dau și cu chestia asta, deoarece e o abilitate pe care o dau în loc. Cărnița asta eu pe dau. Concentrat în jocul asta, dar da, cam asta e. Da, să jucăm câteva meciuri. Bun, să îmi scrieți în comentarii dacă vă mai amintiți măcar de mine. He. Bun. Da, și trebuie să postez în fiecare zi gaming, să fac pe calculator la un moment dat. Postez Valorant și alte chestii, un nou apartament, am pierdut. Apare nu ne scade. Jocul ăsta are nevoie tare de alt revenue, din câte vedeți. Din greșeală i-am dat Canadian, nu știu exact cum. Jeuțul ăsta este extrem de normal. Da, asta e un brocoli și nu știu ce de genul ăsta arată. Planuri ciudate. Are bandana, ca să vedeți că e un bro. Ce tare. Ce mai întâmplă? Aici avem da, și cum a mai fost viața cu chestia asta. Like, cu carantină și chestii de-astea. Nu mai e în România, dar totuși. Nu e destul de nasol. Aparent chestia aia te moară. Ceva nou. Da, și poți să faci chestia asta. Bun, acum o să încerc să fac ceva ăsta.
seara. Connection loss, normal. Ceva are netul. Bine, să vedem. Dacă mai dă iar crash de la connection, bun, și plecați undeva din vara asta la LOL. E destul de marșitor. Jocul ăsta. L-am găsit random, de favorul meu l-a găsit. Asta se numește jocul random al săptămânii. Oare asta mă cheamă pe aproape toate jocurile. Bun. E destul de seară acum. Deci de asta vorbesc așa, dar n-ar trebui să fie o problemă. Ok. Stați o clipă. Bun, a trebuit să fac o mică pauză. E time, e egalitate. Nașpa. So, Raid Shadow Legends. Da. For the memes, they say. Not the potato guy! Bine, am dat puțin pe engleză. Da, cu echipierul meu, din câte vedeți, e destul de nașpa. Bun, eu o să iau o mică pauză de la a juca acest joc minunat, o să revin imediat. Stai, de fapt, să deschid asta. Se pică? Nu pare să pice ceva. Nu. O să le dau upgrade-ul ăsta. Și ăsta și ăsta. Ei, i-am deblocat și asta. Bun, eu o să vă spun că da, acest joc merită încercat. E chiar foarte interesant, adică e de omorât timp mai mult, nu e chiar interesant, de fapt. Da, asta e un fel de mai și ăsta de carne, haka, pineapple, o altă de watermelon, bine, James, banana, James.
Doar asta e Guga și polițist. Tony are un Tommy gun. Pepe, Igor, Jack, Nori și tipul din VIP Pass. Da, păi, cu astea fiind spuse, eu am cam revenit pe YouTube. Nu. Ok, am dat acest meci din greșeală. Eu cred că o să închei chiar aici, deși e cam ciudat.